Salutare! Suntem la casa lui Tudor și a Veronicăi și astăzi vom monta coșul de fum. Haideți să vă arăt ce sistem vom monta și ce vom face. Cu ce este diferit sistemul Javar ceramic față de celelalte sisteme de pe piață. În primul rând avem bolțarii exteriori care sunt făcuți din perlită și sunt testați la temperaturi de peste 1000 de grade Celsius. Tubul ceramic, care este un tub ultra ceramic turnat la rece cu aceeași densitate pe toată suprafața tubului. Un tub care este la temperaturi în utilizare de 600 de grade, care poate fi folosit atât la combustibil solid cât și la combustibil lichid sau gazos, adică inclusiv la centrale prin condensație. Tuburile de șamotă sunt la lungimi de 60 de cm, deci avem o dată mai puține îmbinări față de sistemele celelalte care au tuburi la 33 de cm. Avem îmbinare cu mufare. Aici vine pusă o pastă termorezistentă care lipește tuburile între ele și tubul acesta rezistă la 600 de grade Celsius. Sistemul Javar are garanție de 30 de ani. Aici vom monta coșul de fum. Băieții au lăsat aici gol, au pus o bucată de polistiren ca să toarne șapele, au turnat deja șapa. Noi vom așeza coșul de fum direct pe placa de beton. Ușa de vizitare va veni în față și aici unde stau eu va fi montat șemineul. Aici avem teu de racordare. Am ajuns la acoperiș, pe aici va trece coșul de fum și vom urca pe perete și vom trece de artic încă 1 metru. Apoi termoizolație care se va monta pe perete și apoi hidroizolația care la fel va urca pe coșul de fum și va închide complet zona de terasă. Cam asta a fost pentru astăzi. Dacă aveți nevoie de un coș de fum, un șemineu sau o centrală pe lemne sau o sobă, vă așteptăm pe la Vera. Mulțumim!